Bună ziua! Avem un meci foarte, foarte dificil. Voluntari este o echipă bună, cu antrenori buni, cu fotbaliști buni. Și noi suntem în un moment bun, dar meci se joacă în teren. Spero că i băieții fac un meci foarte bun și castigăm 3 puncte. No, ha giocato bene tutte e due echipe, dar non mi ha impressionato. Care atmosfera la echipă după sentința dată împotriva voastră? No, echipa sta bine. Non si gândesc a ce s-a întâmplat fuori din terreno de gioc. Asta ai vorbit cu lor. Avem multe partite ancora fino alla termine del campionato. Ne gândim a fare ogni partita si gioca foarte bine și încercăm de adunare mai puncte posibili în clasament. Crezi că la comisia de apel va fi o sentință favorabilă vouă? Noi sperăm că da, sperăm. Sunt se poate schimbare verdetul ce am făcut fino la tasă, se poate schimbare tot, mult. Ar trebui ca fotbal să se joace doar în teren și nu pe la comisii? Da, așa este. Nicola, ți-a avut o acțiune la Muzeul de Artă. Ce te-a impresionat pe tine cel mai mult? Ce ți-a plăcut din operele lui Brâncuș? Ce mai interesant? Nimic. Minge, se joacă în teren. Asta e problema noastră. Echipa se sta mișcando bine, s-a antrenat bine settimana. Importante che sono loro che entrano in terreno, sono loro che castigano match, con aiuto magari di antrenor, ma molto dipende da futbolista. Franca, ați fost la Muzeul de Artă cu toată echipa. Pasărea măiastră, ai găsit-o de la echipă? Cel mai bun jucător, pe cine l-ai? Pe tot. Pe toată echipa, pe toată echipa. Yes, I think Voluntari has a good team with a good coach. The last results of them don't show what they are. We expect a difficult game tomorrow, but the team is confident and we will do everything to win the game tomorrow. Voluntari este o echipă destul de bună, nou capabil să implementeze niște idei de joc foarte bune. Într-adevăr, nu trebuie într-o perioadă foarte bună, având în vedere rezultatele obținute în ultimele meciuri. Dar cred că o să fie o partidă destul de dificilă, însă vom fi montați pentru ceva cum am mine. Do you think you can reach the playoff? Yes, everything is possible now. We need to go step by step. Tomorrow is now the most important game, and at the end of the 5 games we will see. What's your opinion about the decision about the game against Chelsea? Yes, I think it's unfair because the game has to be played in the pitch and not what happened outside the pitch. But that's over now, and we need to think about the next game and not what happened before. So it's done. Este o decizie întreaptă. Consider că meciul trebuie să fie jucat pe teren, nu la comisii. În orice caz, noi trebuie să tratăm orice joc ca atare și să ne vedem de treabă. Sper până în ultima clipă să intrăm în play-off. Do you think the decision will be changed after the appeal? Sorry? Can you think that the decision will be changed after that? I don't know. I don't know what we can expect. We need to play these 5 games and then we will see what happens. Can you say something about
fel. La schimb, noi trebuie să ne concentrăm pe cele 5 meciuri rămase și să dăm tot ce avem mai bun. Last days you went to art museum. What kind of art did you have been impressed? Yes, I think it was nice to go with the team to the museum. Something different for me, another country, another culture, and I think it was nice to know something more about art here in Romania.